greaca are drăgănele și parfum și înțelepciune ce primita de la grații. Musulmanca ca de prune are ochii ce prin deasa feregea abei prevezi. Frânca are dinții boabe de sidefi și ochii verzi. O cârgâză face în piață mahmudele 10.000. Om nebun ar fi acela ce pe dânsa ar tocmi că i-ar soarbă sărutarea pe sub perne de șiraz, dar rămâne fără suflu, fără bujori din obraz. Neagră este egipțanca ca o noapte de iubire, se topește în extazuri, gângurește în delire, arde și se încolăcește ca o viță pe arac pe un boi de june mândru. Talianca e un drac ce te înșală și te vine și se uită numai în punge și ibovnicul își pune pe la colțul de te-mpunge. Mahidoanca, nu am coar de la mea arfă destule ca să-i cânt zulufii negri, sânurile năsătule și sprâncenele îmbinate, parcă-i arcul lui Amor. E șireată, dar e dulce și are ciucuri la botfor. Sârba are multe salve peste peptul ca de clin. E sfioasă ca și ciuta, după ea cu tot suspin. Nimănui ea nu dă floarea junii sale feciorii, ci se face maică blândă într-un schid de prepustii. Multe flori sunt, dar puține rod în lume au să poarte. Multe mărgăritărele sus pe ceriu ard departe, multe sunt femei cu ochii enigmatici și codați, dar niciuna nu-i mai mândră ca muierea din Carpați. Pletele prelunge-i curge ca o apă voluptoasă, până la gleznele ivite sub șalvarii de mătasă, până la iminei ideauri și cu boturi răsucite, fața este alabastru. Pleapele sunt înnegrite cu chioși scump de chios, ochii ca ghioci și zuflecați, gene negre și încurcate, pași mărunți și cretinați. Sufletul se duce în taină după alțării beizade, calimachi. Suflet putred, dar frumos ca viața e. Fiul cânălui ce țara o mânca și o bea la masă și curvarul mahalale ce din răutăți nu iasă. El e șarpele ce în sânul zânaid de rotunjor își făcu lăcaș cu furii. Dar efendi, narator, cam grăbiș cu diegesis și te luă gura înainte să procedem dar în locul ce lăsarăm fără minte.